să filmăm stupul, să vadă ce am scos, câs ramele. Ăsta e un stup bun, zic eu. Așa. Ăsta e ce am scos până acum din el. Da? Și o să dau la soții să filmez de la distanță, că... Ia, filmează, te rog. Mai depărtat. Continuu. Vadă cum scot. Deja una e pe mine. Stai mai în spate, dă-te mai în spate. Vede ceva? Asta ar și ăla de trântor. Se vede că... Stai că n-am pus distanțiile aici, să lasă de partea asta. Așa. Supuse. Are și miere, dar nu știu dacă se cunoaște. Aici se vede că e căpăcită. La fel. Nu știu dacă se vede. Mai puțin ca la altele. Așa. Vede că trebuie să iau o daltă. Sper că asta n-are așa multă. Lipit. Asta e puțină, are și ea un pic. Filmează și ramele aici, ca să nu zic că le-am ales. Să vadă că sunt groșate. Da, scrie trântorul ăla. Plecat. Ar și-o leacă.